Antonio Banderas original. Uite. Ce pula mea. Eu semăn cu tine, toate că avem altă genetică. Tu e spaniol. Are 1,74. Și e mai boșoroc ca mine. Păi, mă simt tinerețe fără bătrânețe. Și am niște mătrețe. Dalea crețe. Antonio Banderas. Păi chiar semănăm. Pă bune. Da, vezi, eu am... aveam 1,74 la 18 ani. După aia mai crescut. Încă 4 cm. Cumva. Deci am 1,77. Da, am pula de 18 cm. Eu sunt în plai cu voi. Cum? Păi noi suntem plini de nevoi și avem treburi. De-alea mici și de-alea mari. De ce? Păi cum? Antonio Banderas original. Uite că eu nu mă las și nu mă las nici ras. Că sunt de rasă. Cum? Sunt de rasă. Mă cac afară, mă piș în casă, mă cac și prin casă, că sunt de rasă. Ăla cum? Ce rasă ai tu? Păi eu, Homo sapiens, un fel de ins. Doar sapiens, da. Eu știu de la Spitalul Nou că e Homo sapiens, sapiens, sapiens. Eu sunt doar antropomorf. Cum? Amorf. Antonio Banderas original. Bă. Ești mai boșor ca mine. Uite, ăsta e leu. Bă, eu sunt rap. Trebuia să fiu și eu leu, că m-am născut la o bună. Știi? Dacă mă năștem ca oamenii normali, dar eu am fost anormal. De fapt, nu trebuie să supraviețuiesc. Păi de ce? Ăia care se naște la 7 luni, supraviețuiește. Ăia pe la 8 luni, a belipula. Dar eu într-un an am belipula. Trebuia să mă nasc pe pula mea, pe iulie. Da, uite că m-am născut de Sfântul Petru așteaptă. Cum? Băi, nu știu cum. M-am născut, nu știu cum. Și ce? La mulți ani? Ăsta are cât pula mea? Deci dacă e născut în 60. Da, e în 60. Mamă, cât de boșorog ești, Antonio Banderas. Ești al dracu. Ești... stai că nu pot să calculește. Să o întreb pe Ioana. Fată 40 de ani, 53 de ani are al dracu. Bă, eu am 39 ca mine. Și eu sunt român. Și așa rămân. Român.